Ce-mi faci? Ah! Ce faci? Păi trebuie să plecăm acasă. Ce nebunie! Bine. Ia mă îmbrace dacă pleci. Ce-i prea? Copilnic. Da. Ești un copilnic. Da? Și ești al meu? Au, lavaliera mă doare de mor. La spate. Lasă, uite. Acum. Să-mi fac băiță. Să faci băiță? Hai, fugi. Ce moacă ai. Ce mă? O moacă. Mamă, mâine cred că ai părut barba și mai mare, nu? Probabil. Mamă, abia aștept. Să dea Dumnezeu să crească mare, mare, mare. Hai, zi-mi urât. Și de asta. Cum ai zis tu, să se îndesească. Da. Dar lasă că o să... Nu trebuie să te bărbe, o să... Dacă îmi trimite ulei de ricin, te dai frumos, pac, să vezi cum o să crești. Vorbesc serios, prinții. Te iubesc. Te iubesc mai mult ca viața mea și crede-mă că ești la inima mea. De asta sunt tata, plec cu tine, îmi stau mâna. De ce ai făcut așa, te-a durut? M-a ciupit. Ce-a făcut? Toi. Ei. Ce m-a venit? A? Doamne, îmi dau și rog. Ia mai stai cum stă-te. Înainte. Cum să-te? Uitam la pereche. Zici că ești de faci ară la culturism. Și că râdeam eu de chestiile alea când făceau.